Patricia, prende 20. Cine pune în limite la vise, când vrei să triumfe. Nu contează nimic, tot ce vreau eu. Vreau să cânt și să dansez. La diferența este aici, sunt ritmul instrumental. Gândesc mereu să strălucesc ca o star. Oh, oh, oh. Suntem încântători. Oh, oh, oh. Suntem fermecători. Oh, oh, oh. Suntem strălucitori. Strălucesc mai mult de atât. E vorba de asta. Cine pune limite la vise, când vrei să triumfezi. Nu contează nimic, tot ce vreau eu. Vreau să cânt și să dansez. La diferența este aici, în timpul instrumental. Gândesc mereu să strălucesc ca o star. Oh, oh, oh. Suntem încântători. Oh, oh, oh. Suntem fermecători. Oh, oh, oh. Suntem strălucitori. Strălucesc mai mult de atât. Oh, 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 ah! Dacă v-a plăcut acest videoclip, spuneți pupic și un semn de muzică. Și la mine un mare pupic. Acum urmează Andreea. Vă pupăm și videoclipul următor va fi cu mine. Cred sau nu? Ada care să pot. Nu vreau să pot. Pupăm, pa!